Salut și bine v-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Tudor Răzvan, sunt antrenor de kickbox la CS Horan Sibiu și astăzi în vlogul care urmează vreau să vorbesc despre câteva sfaturi și beneficii care ți le oferă antrenamentul la SAC. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. Bun, primul și cel mai important sfat pe care aș vrea să țineți cont de el e niciodată să nu încercăm să lovim la sac cu mâna goală. Din ce cauză? O să punem multă presiune pe încheietură, pe coate, pe umăr și în timp acestea o să ducă la rupturi sau la alte chestii. Încercăm tot timpul să ne protejăm, avem fașe și avem mănuși. Încercați să nu folosiți mănușile fără fașe, din ce cauză că o să le uzați mai repede și încercați să nu loviți la sac fără fașe, din ce cauză ele vă țin încheietura cel mai bine. O să las un link în video, cum o să vă puneți fașele, nu o să mai stau acum să explic, o să las un link pentru cei care sunteți interesați, să vedeți acolo mai multe. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? Al doilea sfat de care aș vrea să țineți cont, tot timpul când lovim sacul, încercați în momentul loviturii să țineți încheietura dreaptă și acolo să puneți forță. Nu să plecați haotic de aici, și să n-aibă eficiență. Noi trebuie să stăm cât mai relaxați și doar în momentul ăla trebuie să punem șoc în lovitură, se numește. Acolo. Tu nu vrei să obosești mult, tu vrei să poți să reziști cât mai mult și atunci tu trebuie să fii foarte relaxat când lovești. Bun? Sfatul numărul 3. Cu toții ne dorim să avem o forță cât mai mare în lovituri și atunci țineți minte că forța nu pleacă niciodată din braț. Tot timpul forța pleacă din șold și din picioare. Din cauza asta, tot timpul, dacă suntem dreptaci, trebuie să avem piciorul stâng în față, genunchii flexați, ca să putem să avem echilibru în lovitură. Și de aici să încercăm să răsucim șoldul pe orice lovitură. Deci, răsucesc, mă duc cu tot corpul. Primul beneficiu care îl văd eu și cel mai important la antrenamentul la SAC este acela că încadrăm două tipuri de efort. Efortul aerob și efortul anaerob. Efortul anaerob este acela când lovim rapid, timp de, dau un exemplu, un minut. Stăm de aici, mișcare foarte rapidă. Efortul aerob este acela când lovim la sac diferite combinații, când lovim de la 15 minute în sus. Încercați când faceți efort la sac tip cardio să aveți idei de combinații în cap, de exemplu, stângă-dreaptă, croșeu, braț, picior și așa mai departe. Tot timpul încercați să faceți combinații noi, să aveți multă imaginație. Beneficiul numărul 2 este acela care dă foarte multe calorii. Într-un antrenament de cardio intens, continuu, de exemplu 45 de secunde cu 15 secunde pauză timp de o oră, gândiți-vă că aveți undeva în jur de 1000 de calorii. Beneficiul numărul 3, îmbunătățește rezistența cardiovasculară. Atunci când facem antrenament tip aerobic, simpla mișcare în jurul sacului, încercați să duceți nivelul de la 2 spre 3 minute în continuu, să aveți continuitate în mișcare. Beneficiul numărul 4, la antrenamentul la sac de box, ajută la dezvoltarea puterii. Sacul de box a fost creat pentru boxeri, pentru a învăța să lovească cât mai puternic în el și ajută și în același timp la dezvoltarea coordonării. Din ce cauză? Încercăm să ne transferăm greutatea de pe un picior pe altul, încercăm să lovim cu un braț cu altul, încercăm să coordonăm braț-picior și așa mai departe. Al cincilea și ultimul beneficiu la antrenamentul la sac este reducerea stresului și eliberarea de energie negativă pe care o acumulăm în timpul săptămânii. Fiind foarte solicitant, mentalul și corpul nostru este pus la treabă și învățăm să ne detașăm de tot ce înseamnă probleme cotidiane și așa mai departe. Eu am fost Tudor Răzvan, vă urez spor la antrenament și noi ne vedem la următorul vlog. Ciao! Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again.